Salut, bine am să la un nou episod, la un nou joc pe canal. Astăzi o să ne jucăm Bob Pro și hai să începem. Eu dau aici direct pe ăsta, pe Death Run și da. Hai să încep. Dau mai întâi, pot să vreau să dau pe 40 de player. Chiar 41. Acum intrat eu. Da, aici e trainingul, știu deja. Și mă enervează trainingul ăsta. Și ne arăt trainingul. Să aștept aici. Să-i dau close. Dacă mai e. Eu m-am jucat puțin jocul și da. Aici chestiile astea și dai odată skip, doamne, așa, close, skip, ce-o fi chestia aia? Bă, de ce merg așa încet? Bă, de ce merg așa încet? Da. Dar băgă prea multă viteză și merge încet. Am deja o publicitate. Gata. Nu mai am publicitate. Nu mai există. Nu știu cum se joacă playerii ăștia. Credeam că... Da, dacă mai auziți așa, îmi trimite cineva niște mesaje de la Instagram și chestii. Da, să dăm pe alt ăsta, că pe alt, cum se numește, alt lobby, că ăsta deja e prea greu. Uite, o să dau pe... Uite, dau pe ăsta, alb. Să vedem, nu. Așa arată levelul. Da, ia și-mi dă tutorial. Da. Haide, mă. Așa, și dacă mai auziți niște butoane de alea, e aici un prieten cu mine în casă. Salut! Da, face și el să uite aici și să joacă și el pe calculator. Habar n-am ce joc eu ăla. Și da, să dăm aici try online. Oh shit, este level de la greu, care eu habar n-am de el. Dar parcă știu, mă! Pe calculator nu știu să joc, dar uite, pe telefon știu. Vezi pe telefon. Se numește jocul Bob Pro, care a murit acum. Bă, eu pe telefon știu și pe calculator habar n-am, adică... Da. Mamă, ce mișto e. N-am făcut nicio... Da. Dar e mișto, îmi place. Nu pasă că pierd așa. Ce mișto e! Mamă, de mișto. A murit. Dar nu știu cum trec oamenii aia de chestia aia, de săritura aia așa grea. Vreau să fiu pro, să mă antrenez. Acolo e checkpoint, cred. Nu mă duc bine așa. Așa nu mă duc bine, mă duc pe stânga. Bă, dă-te, mă. Deci mă duc pe stânga. Așa, mă duc pe stânga și iar pe stânga. Și... Da. Iarăși publicitate. Și 3 de nu skip. Gata. Cum fac eu? Acum vreau să încerc pe dreapta, pot. Pot pe dreapta. Yes! Te rog să pot! Deep web! No, fuck it. Om fac it. Bă, iau-te-l, mă, pe la e față. Ia, pot să-l întrec, sper. Bă, iau-te-mă, unde stă? Eu vreau și eu acolo! Nu pot. Fuck it. Ok,
Ok. Ok. Și pe unde mă duc? Aici. Sar. Ba nu sar. Ba da, nu știu ce se face. Da. Eram aproape de checkpoint. Cred. Aici e simplu. Să vezi mai încolo ce greu e. Da, cel mai simplu. Iar publicitate. Ăsta zici că e Fortnite. Dar în joc nu zici că e Fortnite. Dar în meniu zici că e Fortnite. Ok. Fortnite din blocuri. Și Fortnite din blocuri. Ce? Nu ăsta zici că e Fortnite. Ziceam de altceva. Fuck it. Și să vă abonați și la el pe canal dacă o să mai filmeze. George Pestrea Spațiu 2 și da. Dar când ți-ai făcut tu un cont nou? Că parcă era doar George Pestrea. Păi da, e George Pestrea 2. Și parcă n-aveai ăla cu George Pestrea. N-aveai ăla 2. Ba da. Eu nu știam. Sau George Pestrea, nu mai sigur clar. De era George Pestrea, că eu m-am uitat la tine pe canal. M-am uitat la tine pe canal. Da, George Pestrea 2. Că sunt abonat la tine. Da, George Pestrea 2. Sunt abonat la tine și de-aia. Bine, George Pestrea 2. Bun. Tu ești abonat la mine? Nu? Să zicem că da, să sperăm că nu. Ce, mă? Nimic. Ce-am zis? Am auzit doar nimic. Ce, mă? Ce, mă? Nimic. Mama, una e română, că hai să mor Miriam Marinana, ia. Fă, te-ai blocat. Mariano, cum te cheamă? Ia vină. Nigă, mor. Hâț, bă, ia-te mă unde se urcă turbat. Fă, unde te urci, fă? Ia. Să nu mai înjur că mă raportează YouTube-ul. Ia stai că vreau să fac o schemă, Duc așa. Și sar pe rampă. Mama, asta e idee bună. Și sar. Fuck it. Nu e prea o idee așa bună, dar e. Nici o idee prea proastă. Da. La margine e acolo, bine. Hâț! Mam! Hâț! Nici Dorian Popa nu pot să fac așa bine. Ok. Ce joc e ăla, mă? Un joc. Da, totuși e fain. Jocul noi. Ia-ți o foaie și scrie pe ea. Cum se numește jocurile. Că e mișto. Rău. Și după mă joc și eu, după ce filmez. Habar n-am câte baterii mai am 49%. Nu știu cât filmez. Că vă zic că eu filmez de pe telefon. Că până atunci am jucat Brawl Stars. O să fac tot un episod după ce termin pe ăsta de Brawl Stars. Și să vedeți ce mai am luat pe acolo, că are niște chestii puțin mai interesante. Nu vă spun încă ce e ceva interesant. Zici că mănânc ceva. Bag un blender. Ce, mă, un blender? Da, bag omul ăsta de aici, de la mine, în blender. Ce mișto e jocul. Zici că e un joc de la Max Infinit. Și mai pun și o de-asta. Mai pun și o de-asta care... Bă, eu nu pun link-ul de striker la Max Infinit că nu e aici și doar mă uit eu la Max Infinit, da? Deci să nu ziceți că Max Infinit e cu mine și chestii. Doar mă uit și eu la Max Infinit. Îmi place Max Infinit. Că filmez GTA și eu n-am GTA, că-s prost. Și am calculator LG. Ce dracu e aia?
Mai bine luam acolo un iPhone, ceva. Prea mult. Prea mult pentru viață. Și plantezi și o bombă. Planting the bomb. Uite, bă, bune, C4. Bă, lasă-mă, mă, lasă. Ai de-aia. C4, mă? De ce nu pui bomba din CS? De ce nu pui bomba din... Și bomba de CS e un C4. Da. Nu cred că știai, nu? Dar parcă C4 avea ceva, că să apeși pe un buton și să explodezi, da? Pe C4 ălalt, pe CSGO, ăla e direct cu cod. Nu! Fuck! What the fuck? Ce am făcut asta, nu știu. Da, nu-mi pasă ce aici de reclame cu chestii. Da. Cu chestii, cum să zic eu, cu chestii, doar cu chestii, e doar cu chestii, nu e cu altceva, e cu chestii. Deci așa era cu desenul, era de la realitate. Dacă era realitate și dacă nu exista skip, ce făceam? Opream filmarea și o sărgeam și făceam una nouă. Să zic acum că rămâne salvată publicitatea. Hâț, mamă, pot să mă urc pe aia. Ia. Hâț! Hai! Ia, mă, pot să câștig și eu, pot să câștig ea. Că dacă pot să câștig, sunt fain. Sunt pro player. Dacă îl câștig. Ia. Dacă câștig, sunt pro player! Sunt prost player. Da, că mai e până sus acolo. Cred că mai e 2-3 rânduri. Da, n-am văzut să mai fie. Ăsta sare pe trambulină. Bă, ăsta dansează în timp ce sare. LOL. Bă, ce-ai făcut, mă, acolo? Dansează pe trambulină ăsta. Bă, mai pune chestii, că e fain jocul. Ok, stai să Dacă vrei, după poți să mă joc și eu. Dacă mă lași. Ok, da, bine. Că e un prieten aici, de la bloc. Că eu stau la țară. Sunt țăran. A venit și e la mine în casă. Și să joc pe calculator. Multe trambuline. Și ce faci? Multe trambuline. Bă, fă zile rașele, băi, că vrei? Nu, că nu prea știu tot acolo. Și plus de asta are topoganul de alea mari. Eu am pe aici arme, sulițe, alte ale. Sulițe din anii 80. În anii 3080. Nici nu suntem în anul 3000, da? O să fiu. O să fim când o să mori. Când o să murim. Poate în anul 3000 o să zic mă simți bulătoale. Matin bulătale. Ești copil la mic. Matin. Matin. Mami, beau matin. Beau matin. Bei mașini. Da, beau matin. Bă, și uite ce o să mai existe în viitor. Plăci zburătoare. Ce, mă? Sau covoare zburătoare. Covorul nu e prea wow. Dar placa zburătoare e Că cea dacă cazi de pe covorul ăla de la distanță, mori. Bă, placa zburătoare nu mă lasă în pace să fac și Ia, bă, ia dă-i una în cap. eu. Ia, e un Evil din Minecraft. Este Evil. Nu, dar există pickaxe din Minecraft. Ce, mă? Gata, ia fi atent. Mă laiem. Mă laiem. Wow, it's amazing! Uite, pot să am și abilități, uite. Pot să am și abilități aici. Ia, dă-i acolo foc. Foc ăsta? Da. Flame. Îți ia foc Și capul. să ducem unde era așa. Îți ia foc capul, mă. Și acum, dead. Adică o travă. What the fuck is that? O travă cu foc. Îi cade capul de la o travă cu foc.
Ce, mă? Te bat? Bunt. Ce e la bunt? Punct. Bounty. Nu, uite, am un punct de la John Cena. Ia, fii atent. John Cena. Stai așa. John. Da, mai bine dăm. John Și acum mai dai headshot. Nu stau, la Mama, unde ai dat? Nu vreau să știu. mamă. Acum l-ai stălcit pe mațe. Mi-a zburat. Unde n-ai Deci, uite, dacă intri tare în corpul lui, în ceva din corpul lui, uite că dispare. Fii atent. Bă, nici nu mai era inimă, taci. Nici nu mai era inimă, sărăcu Am om. spart pe tot. Uite sânge pe pereți. Investigăm. Sânge uite pe pereți. Poate e o inimă. Bă, nici nu s-a dus bateria. Ni s-a dus de bia 1%, aveam 44. Bă, parcă m-am jucat 2-3 ani pe jocul ăsta. What the heck? O să Și asta a fost cu episodul de azi, papa. Bă, ce ai, mă? Nu mai zici așa la oameni că ies... Că se supără. Că mă dezabonez și dau la orice dislike la tine, da? Mamă. Îi dau viață la om. Îi dai viață și pace. Nu te pot aici. O să moară în curând, deci o să-i dau viață cât mai mult. Îi dai hell. Știi ce, mă? Îi dai Știi ce ce-i nu... dau acum? Water, Bă, dai foc. Bă, what the fuck, ce water e asta? Dai cărbune. N-am așa ceva, am decât o travă. Dai și eu treabă de aia ce-o fi Ia o aia. travă. Gata, am murit. Bă, bune, uite. Știți că face roata. Ok. Și acum... Pugnu. Da, vine pe mine. Lol. Eu creez mii de pungi. Da. Și de bine continuam și eu foarte departe. Am murit. Robi, Ți-a rămas inima sau e un flashbang? ce mă? Arată ca un flashbang. Inima aia roșie. E, a câștigat ăla în 35 de secunde. Bă, gata. I-a mai rămas decât corpul care îi dărâm. A, ba nu, ăla a luat checkpoint-ul în 35 de... Bă, what the fuck, aveam 41% acum. Aveam 41% și acum am 42. Și nici nu am telefonul, l-am Ce încărcat. înseamnă link? Linii. Link. Linii. Bini, ce faci, Bini? Bini, ce faci, Bini? Tu ești Bini meu. Mamă, unde mă duc? Bă, eu mă duc invers. Bă, eu m-am dus invers. Afară e frig. Și în oraș. Este și bring. Brick. Brick din cum se numea ăla? Din Shadow Fight 2. Da. Bossul ăla cu beți, cu bastonele aia. Nu e cu bastoane. Ba, da, Are, așa zic. are niște chestii de ale de fier, niște bețe de fier. Ba, nu Și știu, are ce pe ele? Sdăleni. Ba nu, că știu. Că am văzut în Și Shadow eu Fight 3. știu. Să știi că mă joc peste tot Shadow Fight eu. Peste tot, te joci în Anglia, că n-ai internet, tene. Ba, da. Dar n-ai dată. Încotro e Anglia. Nu știu, dar tu știi? Poate. Să zicem că da, să sperăm că nu. Să zicem Ba, că... nu, să zicem că nu, să sperăm că da. Ce? Am o idee. Unul căcat gol. Ce, mă? Nimic. Și știi ce o să ne jucăm noi acum, oameni buni? Bă, dacă vrei poți să filmezi cu telefonul meu. Sau să crezi tu că tu filmezi pe canalul meu. Dacă vrei te filmezi când joci ceva, nu știu. Armele toate de Minecraft. Ce, mă? Minecraft. Da, dacă vrei poți să cauți Papercraft. Minecraft 2D. Care e mai mișto decât Oh my. Standoff 2. Oh. Și că Standoff 2 nu e mare brânză. Uite. Știu, e greu jocul. Trebuie să dai clink mereu și până dărâm lemnul. Dărâmă lemnul!
Bă, dar tu de ce nu ți-ai schimbat numele? Ce? Tu de ce nu ți-ai schimbat numele atunci pe YouTube? Ai numele tot George peste 2. Și am măcar Scorpion Gaming. Aici treaba n-aveam să pun un nume și mă chemam Melissa Ivan. Deci, da, bun eram înainte. Da, era adiual cuiva. Da. Nu era a lui. Că el nu e fată. Acum am Scorpion Gaming, nu mai știu cum. Plan vs. Zombie. Scorpion Gaming și cu câteva nume. Câteva numere. Deci încă nu știți e-mailul meu. Numărul meu este... 040. Hai că da, dacă e... Trebuie să știi e-mailul. Hai, afară e frig și Robi e un piti. Să-mi pitec, mă! Da, Te-ai bat? bă, vezi, eu fac 11 ani, tu faci abia 8. Și? Să mare! Nu-ți bebecuș! Hai că da, da. Nu-ți bebecuș! Wow, să mă... Ce chestia aia? Un om care se uită după mine mereu. Și eu trebuie să... Trag de ureche. Încoțatul ăla. Cum îți face mămăița? Mă, scumpete, What the... Și cum faci tu? Și cum faci tu? Uite. Sau, mă, scumpete, mică, mă. Jocul ăsta l-am luat de pe TikTok, da? De să nu ziceți Ce că... joc? Jocul ăsta, Bop Pro. Boc, pop? Bop! Bă, Bă, ăla era de pe magazin Play, bă, nu de pe TikTok. păi l-am văzut pe TikTok și am zis că îmi place și mie și am dat pe jocul ăla să văd cum se numește și am dat acolo să instalez, că l-am luat de pe TikTok. Spune-ți că tu atunci când a văzut că ai luat nota 1 la mate. Burex. Uite, sau așa. Cine, mă? Cum ești tu când ai aflat că tai că tu ți-a văzut nota? Uite. Se uită la caiet. Acum. Sau, Ma, sau ceva de genul. obrăjor mic. Bă, ajung în sus. Nu cred. Ajung la Isus. Bă, sau ceva de genul. What the fuck? Uite. Ceva de genul. What the fuck? Sau ceva genul. Aleluia. El se uită după degetul. Aleluia. Și de să ve... Tu crezi că e cu spatele ăsta? E cu spatele? Nu. Mam, dar... Ce-i faci, mă, la săracu? Am zis că-i pește. Zici că vine după mine. Bă, dar chiar zici că e pește. Care cu boale din gură. Bă, sau un arici. Da. Sau un arici, uite.